Salutați, puteți să umlați și azi ne vom juca Minecraft Pocket Edition, primul episod. Vom juca pe serverul iBot de Survival Games. Dar și vreau să nu ezitați să apăsați butonul de like. Așa. Dar scuzați, puteți stați. Mi s-a blocat ceva. Gata. Deci da, aici am intrat la arena prima. Nu am apucat să citesc mapa. Scuzați dacă m-am zis ceva chestii. Bun. Da, sunt puțin răcit. Deci m-a scris unul. Mi-a scris unul, te-am... Yes or no? Yes. Deci cred că voi face team cu unul. My team. Hai data, să vedem cât timp va începe. Bun, 30 de secunde. Punem asta aici. Hai, 5, 4, 3. Iubitorul care îl cheamă Kobe. Dacă mă vedea e bun. Dăm-o pe aceasta. Vom pleca. Kobe. Nu, bă, eu l-am luat la 125. Team. Thank you. Ha. Stick-uri, stick. Dă-i în gură, stăpăcește-l. Dă-i în gură, marș, dracu. Dă-i, marș. Tu dai amicul meu? Marș, dracu. Unde ești? Opa, scuze-mă. Marș, dracu. Pa. Deci da, am murit. Fuck. Deci hai că vom ieși și vom intra pe alt server. Pe unul Teams. Deci sunt în echipa green. Și poate după acest meci, după ce vom termina acest meci, vom juca și un lider eu. Cred. Let's go. Da, mă sună prietenul meu. Da. Alo.
Așa, hai, vedem, nu contează. Deci, da, hai să vedem ce ca să nu... Fuck you, bă, n-am luat al bunic. Mai dă unul din spate. Unde dracu? Să mă chest? Ce? Uite. Ce-o les? Hai. Fuck, mă, că... Bye. Foarte lung. Nu pe aici. Deci meciul start... Deci, meciul va începe în 6 minute. De acela care m-a sunat era un prieten de-al meu, uitați unul, cu cel mă gândeam să filmez. Da, dar vom filma după acesta, vom mai pune azi un episod, cred că va apărea. Trebuie să-l batem. Dă-i tată. O să nu mă deranjeze nimeni. Îți doi! Fuck you! Deci, da, aici se încheie episodul, eu am fost la și până la urmă vă spun la revedere. Pa!